Astăzi, locuitorii Republicii Moldova nu se mai simt în siguranță. Noi nu mai avem un stat de drept. Noi suntem un stat al fricii. În Moldova sunt eliberați recidiviștii și străzile noastre devin tot mai periculoase pentru membrii familiei noștri. Poliția vânează bătrânii pentru câteva legături de verdeață ce le vând, ca să-și poată permite un minim de existență, ca să poată să strângă niște bănuți, să-și cumpere o pâine. Aceasta este justiția care ne oferă nouă pas. Recidiviștii eliberați, bătrânii amendați. Poliția a devenit o bâtă ce este folosită pentru apărarea guvernării, nu pentru apărarea intereselor cetățenilor. Inspectorii de sector, vizitând la domiciliu bătrânii, oamenii simpli, doar pentru o simplă viziune politică diferită decât cea a guvernării actuale din Republica Moldova, decât cea a guvernării năpastei. Poliția, la ziua de azi, nu mai apără interesele cetățenilor. Poliția apără interesele partidului. Poliția nu prinde hoții. Ei se ocupă cu urmărirea activității politice a fiecărui cetățean. Cetățenii fiind urmăriți, fiind ascultați, fiind intimidați în activitățile lor. Statul se comportă cu cetățenii ca când ei ar fi dușmanii poporului. Noi nu mai avem un stat de drept. Aceasta nu mai este democrație. Noi suntem într-un stat capturat prin folosirea structurilor de forță și anume prin folosirea lucrătorilor organelor de poliție. Poliția trebuie să slujească poporului. Poporul vrea un stat de drept în care fiecare cetățean trebuie să fie respectat de lege. Nu acei oameni bătrâni care nu au declarat 10 lei pentru că nu au putut achita impozite ca să-și procure o bucată de pâine, însă poliția la noi nu îi vizitează și nu au grijă de acei demnitari de stat care fură și suc din țâța bugetului de stat, fură milioane și ei sunt protejați de către lege. Nu aceasta noi ne dorim. Slujește legii, nu pas.